jucăm un costume pe Block Strike și cred că dacă pentru cei care vă se pare cunoscută harta este da, am mai făcut un episod cu această hartă, dar că era pe timpul zilei și cum aici scrie Busiert e beta, cred că sunt că jocul în beta sau uh, așa poate cred eu că poate costume pe încă într-un compit efecte. Ok, aici avem originalul și cei care au făcut efectele, cred că sunt aici. Și avem aici credite, vai de capul meu. Da. Și aici este o hartă care noi am jucat-o pe canal, numai că în timpul nopții. Ideea e că, sincer, Bloxstrike-ul ăsta, am văzut foarte mult și asta cred că îmi place cel mai mult la jocul ăsta, este în felul următor. Nu asta mă refeream. Mă refeream că e un joc care arată foarte bine noaptea și chiar uitați-și voi, efectele astea chiar îmi plac. Uite cum bate lumina și cum se oprește, adică asta chiar, uite asta chiar arată tare la jocul ăsta. Cum noaptea în jocul ăsta chiar e una mișto, adică să fie una chinuitoare. Eu în jocul ăsta cât m-am jucat și când sunt eu pe jocul ăsta, nu mi-aduc aminte deloc să fie Bloxrock-ul un joc întunecos. Cred că țin minte că a fost odată când ne-am jucat, știți că a fost eventul ăla cu hărțile OG, e când au băgat hărțile vechi. Cred că atunci a fost o problemă cu întunecul noaptea. Și aici luăm cheia și putem să intrăm să vedem casa. Dacă cei care... o să vedem casa pentru cei care nu prea au văzut episodul trecut. Că poate pe aici avem nevoie să găsim ok. Frigiderul ăsta nu poți să intri în el. Aici, da, aici data ții minte că parcă aici nu puteai sau? Nu mai țin eu minte. Bine. Harta să-i faină să facem să faci un hand and seek, să ții niște prieteni, să-ți faceți cum îi zice, un hand and seek și cumva unii din tu sau prietenii tăi să fie un zombie și restul să ascundă. Și că e harta potrivită, chiar e o hartă potrivită asta, are foarte multe zone. Țin minte că parcă m-am jucat pe harta asta în zombie infecția, ce țin minte, sau ciuma. Și chiar să știți că modul este potrivit, pentru că harta e chiar potrivită, are multe venturi, ai unde să te ascunzi. Nu ești descoperit, cum s-ar zice. Ai multe zone. Bă, asta chiar arată creepy. Nu știu dacă jocul ăsta este limit. Nu știu dacă developerii sau Rexy Studio au limitat jocul ăsta să nu fie prea întunecos. Ori nu pot să înțeleg chestia asta. Pentru că e tare când avem jocul întunecos, dar ar fi și tare să fie așa. Țin că parcă a fost o hartă horror. În momentul ăla eram și destul de răci și fiind răcit nu mai eram atent la joc și chiar unor jocul reușea să mă sperii din natură, nu știu cum. Na. Dar să știți că, băi, e un joc tare, nu știm, ideea e că deci e tare pentru că a rezistat atâția ani pe Android, nu știți, adică ai câți ani ar avea Blockstrike-ul? 10 ani, aproape 11-10 ani pe Android. E foarte tare chestia asta când îi gândești cu un joc să afli de atunci și nu să... Jocul în sine, așa că bine, developerul a încercat să fie același joc, dar rest, jocul chiar s-a dus într-o parte destul de bună. Bună pentru că nu putem să dăm în cap, pentru că în spatele acestui joc se lucrează două persoane lucrează, deci da. Știți povestea clasică în Blockstrike, update-urile apar destul de greoaie pentru că din spate este o problemă cu cine lucrează la jocul ăsta, pentru că să lucrezi doi oameni, să mai și faci pe plac la comunitate, mai să-și din ăștia care sunt cu gura mare și bine era acum pe Blockstrike-ul la altă dată. Sincer să fiu cu voi, oamenii care sunt prea nostalgici, sunt ori prea enervanți, părerea mea. Nu știu, înțeleg că ți-e dor de o anumită perioadă unui joc sau o etapă din viață, dar că nu știi să faci un stop, să zicem, nu știi să te oprești, chiar devii obositor. Da, e buguit partea asta. Da, nu pot să sar, stați relax. Unde eram? Da, ideea este că, ok, e bine să fim nostalgici, e bine să ne aducem aminte de alte vremuri, cum era, dar ideea este că mulți dintre oameni, am observat și mă enervați din tot timpul, unii oameni nu știu să facă un stop. Ok, ești nostalgic, fii frate, dar oprește-te la un moment dat, pentru că
nostalgia devine prea melancolică și începi să fii prea obsedat de perioadele alea și tot ce e nou și prezent o să-ți pară cringe și neplăcut. De asta, pentru că am observat foarte mult că dacă apar nu știu ce trenduri noi sunt foarte hate-uite direct, pentru că oamenii au rămas blocați în trecut, asta e problema. Și adevăr cu un om care rămâne blocat în trecut nu mai poate să evolueze ca un om adevărat, pentru că ești doar blocat în trecut. Mă, sper să nu fie cu hate treaba asta, să nu să... Bine, unii să nu o iei ca pe un lucru rău, ca și ca pe o recomandare să înțeleagă, să facă o diferență. Da, e bine să fii nostalgici, dar cu un termen, să zicem așa, să te termini cumva. E că ești nostalgic, dar oprește-te la o perioadă. Pentru că să știi că nu tot timpul trecutul este unul bun. Pot să vă zic și eu din experiența mea. Nu prea mi-aș mai dori să mă întorc în trecut, pentru că am avut niște faze în viață destul de grele. Și uite că nu vreau eu să mai întoarcă. Știu că seria de Blockstrike vorbi niște chestii care nu are nicio logică cu jocul, dar e felul de joc care te plimbi, deci multe hărți din jocul ăsta și costume sunt cutii să te plimbi și vorbești. Vorbesc și mi-aduc aminte din niște chestii. Și de anumite tâmpenii făcute de oameni. Da, asta e viața, n-avem ce să facem. Fiecare e liber, să zicem, să fii nostalgic, nenostalgic, să fii cu Cutărescu. Important este că nu deranjezi societatea și ești constructibil cu ceva, să zicem. Bă, ce aici? Ok. Bă, deci, harta asta cred că am văzut de mult. Deci, harta asta cred că am găsit două zone buguite. Aici, odată ce vrei să te urci, să ajungi aici sus, nu mai poți. Și, care zonă? Parcă camera asta. Te-ai dus acolo la cutie, acolo ai rămas, dacă nu știi bine că cutiile poți să treci prin ele. Dar ăsta e episodul. Știu, îmi pare dacă nu pare uneori se întâmplă ca seria asta să mai prindă niciun episod să strângă săptămâni, luni. Dar ideea e că eu am așteptat până acum, dacă nu mă credeți, update-uri de la Rex Studio. Nu altceva. Și înseamnă asta? Adică eu așteptam update-uri. Dar văd că nu s-a... Ultimul update, știți care a fost? În care au băgat, nu știu, dacă te joci cu un pro player și ăla are avantaje mai multe decât tine, poți îi faci viața mai mică și ți să spui avantaje. Cum ar fi să fugi ăla mai rapid, să spui mai multă viață sau să-i pui la așteptat mai multe secunde când e mort. Vedeți? Adică aia chiar e o idee bună. Dar în altă parte, cred că au fost doar bug-uri rezolvate și am văzut că au apărut multe bug-uri din chestia asta, pentru că am văzut mulți player care reușeau să fiu sus, adică cum ar fi pe un perete să n-avem ce căut, adică pe gardul ăsta de beton erau unii player care ajungeau până acolo sus. Tu în principal n-ai ce căuta acolo și am văzut videoclipuri o grâlă care erau mulți care stăteau acolo, reușeau să te buguiți. Da, cam ăsta e episodul, da, ăsta e costumepul și e timpul din noapte, e o hartă în timp din noapte, cam cum e obișnuit Blockstrike-ul și când știm că Blockstrike-ul are foarte multe hărți în timpul nopții, dar da, cam asta pe